Centrul Teritorial de Congres de la Vâlcea, colegul nostru Costi Rădulescu. Adevărul este că după 31 de ani de PSD, PDSR, majoritatea colegilor din țară așa m-au un telefon, Costi de la Vâlcea. Constantin Rădulescu, președintele Consiliului Județean și al PSD Vâlcea, vă spune bună ziua! De aici, din Vâlcea, județul care a dat țării imnul național, steagul, până și stiloul și multe alte valori importante. Doamnelor și domnilor, domnule președinte Marcel Ciolacu, domnule secretar general, domnule dragă colega Crina Antonescu, vă spun bine v-am găsit, dar și bine ați venit alături de noi în această încercare prin care trece astăzi toată România. Sunt peste 5500 de colegi pesediști care mă privesc. Sunt în sala unde mi-am început cariera politică în urmă cu 31 de ani. Am în sală oameni care m-au crescut, care m-au urmărit. Am în sală o echipă datorită sunt ceea ce sunt astăzi și PSD la Vâlcea este cea mai importantă forță politică de la nivel județean. Ei bine, spun aceste lucruri pentru că profit cu smerenie de ocazia de a-i saluta pe toți colegii social-democrați din România și invit pe colegii mei pesediști de aici, din sala mare a Consiliului Județean Vâlcea, să vă aplaude așa cum fac și eu. Alegerile acestea nu sunt despre un om, iar noi pesediștii știm asta pentru că noi punem oamenii pe primul plan. Aceste alegeri sunt un test extrem de important care vine după o lecție dură administrată nouă politicienilor de către români, în care oamenii ne-au spus că vor altfel de politicieni. Și cred că aceste alegeri sunt despre fiecare român în parte. Aceste alegeri nu sunt despre a-și pune PSD-ul, PNL-ul, DMR-ul președintele țării. Președintele țării nu este al partidelor politice, președintele țării este al României. Pentru asta trebuie să mergem în fața oamenilor. PSD-ul nu trebuie să uite că social media, Facebook-ul PSD-ului este poarta omului. Nu vom câștiga puncte anunțând reforme, anunțând că dăm oameni afară, că reducem. Nu pentru asta se fac reformele. Nu pentru a da un exemplu că vrem să fim mai puțini și mai buni. Reformele se fac în liniște, cu fermitate, dar se fac. Reformele nu se fac cu spectacol. Reformele se fac tot punând pe primul plan oamenii. Și da, pentru că vorbim despre meritocrație, să fie meritocrație. Săptămâna viitoare trebuie să semnez și voi semna încetarea activității pentru specialiști de o valoare uriașă din Consiliul Județean Vâlcea. Sper să rămână alături de mine și să mă consilieze în continuare, pentru că pleacă din domenii tehnice, economice și așa mai departe. La fel cum sunt încrezător că tinerii din județul Vâlcea, pregătiți și buni, vor veni acasă de la facultăți. Îi aștept pe medici în județul Vâlcea, unde le pun la dispoziție apartamente gratuit, doar să-și plătească utilitățile din partea Consiliului Județean. Aștept ingineri buni, economiști buni la Consiliul Județean, pentru că pleacă foarte mulți oameni din sistem, urmare a reformelor, dar și a mersului firesc al vieții, pensia. Eu nici măcar nu voi pomeni numele contracandidatului, dar voi vorbi despre candidatul nostru, despre Crin Antonescu. Nu suntem în această campanie electorală
în a face demonstrații și a ne zugrăvi candidatul, aici trebuie să fie cu suflet. PSD-ul este partidul inimilor de români. PSD-ul este partidul muncitorilor, al medicilor, al profesorilor, al inginerilor, al tinerilor, al seniorilor. În această campanie trebuie să vorbim în primul rând despre ei și despre președintele României, care să garanteze pacea în această țară, care să înțeleagă și să-i ajute pe primarii din România să-și ducă proiectele la bun sfârșit în liniște. Președintele României trebuie să vină să unească, nu să dezbine. Președintele României trebuie să vorbească cu calm, chiar și despre cei care nu îl aplaudă. Președintele României trebuie să fie al tuturor, și al peneliștilor, și al pesediștilor, și al AUR, și al tuturor partidelor din România, pentru că președintele trebuie să fie al oamenilor. Vrajba, ura și cearta ne-au adus aici. Oamenii s-au săturat să vadă la televizor politicieni care se ceartă, care își reproșează lucruri, care încearcă să pară unul mai deștept decât altul, uitând să privească la oameni. Vă îndemn așadar și vă rog, cu respect, stimați colegi, să priviți mai puțin în social media, la TV, unii o să mă taxeze pentru asta, și să vă uitați mai mult la oameni. Stați mai mult la aer liber, pe stradă, la poartă, pe uliță, printre blocuri și veți înțelege cu ce i-au supărat politicienii pe români. În județul Vâlcea se fac investiții în cele mai importante domenii. Infrastructură de mediu, de transport, sănătate, educație, cultură, tineret, sport, protecție socială, în turism. Da, apropo, Vâlcea este județul turismului total. Ei bine, în Vâlcea, pentru prima oară, după Revoluție, am construit o clădire nouă de spital în municipiul Râmnicu Vâlcea. Suntem în curs de reabilitare a spitalului, cu bani de la guvern de data asta, prima clădire am construit-o cu bani europeni. Suntem în curs de reabilitare a spitalului în care s-a jucat filmul Mere Roșii. Dumnezeu să-l ierte pe Mircea Diaconu. În Vâlcea se reabilitează și se construiesc clădiri de spital, se fac drumuri, se investește în protecție socială, se ajută și se sprijină tinerii, dar și sportivii. Toate aceste lucruri se fac cu fonduri guvernamentale, dar și cu fonduri europene. Da, guvernul alocă bani pentru comunitățile locale, pentru județe. Dar forța și grosul finanțărilor, ca să vorbesc așa ca la noi, Muntenia, Oltenia, Vâlcea este județul celor 3 țări, și Ardeal, și Muntenia, și Oltenia. Toate aceste investiții despre care vă vorbeam se fac cu fonduri europene și cu fonduri guvernamentale, pentru care eu vreau să-i mulțumesc și lui Marcel Ciolacu, dar și primilor miniștri care au fost până acum la conducerea guvernului. Însă, în acest mandat, actualul guvern al României a sprijinit enorm județul Vâlcea. Prioritatea pentru noi au fost și sunt fondurile europene. Cine crede și cine are în discurs că noi trebuie să ieșim din Europa, nu le mai aduceți, nu le mai dați replici celor care spun că nu trebuie. Noi suntem în Europa. De când existăm, și Vâlcea este cel mai vechi județ din România, pomenit de Mircea cel Bătrân. Noi suntem în Europa de mult timp. Noi suntem suveraniști, așa cum este corect și bine, în sensul bun, înțelegând ce înseamnă cu adevărat suveranist, nu extremist. Suntem și naționaliști, într-un mod moderat, legal și așa cum trebuie să simtă în sufletul lui orice român, așa cum sportivii noștri o fac când se cântă imnul național. Toate aceste lucruri
trebuie să le spunem oamenilor. Iar când spun că Vâlcea este județ campion, a semnat cele mai multe contracte cu ATR Sud-Vest Oltenia pe fonduri europene. Și colegii mei din țară, toate județele se întrec în atragerea de fonduri europene. De aceea avem nevoie de un președinte, în primul rând, garant al democrației și un președinte pro-european, așa cum sunt și eu, așa cum suntem și noi. Doamnelor și domnilor, la Vâlcea noi suntem pregătiți să câștigăm din nou alegerile și vă îndemn să faceți tot ceea ce stă în puterile și priceperea dumneavoastră pentru ca România să aibă un președinte exponent al forțelor democratice, în România să fie pace și liniște, iar noi să muncim pentru generațiile de acum, să ne ocrotim seniorii și să privim cu mai multă încredere în viitor. Mă aștept ca viitorul președinte al României să fie ca mine și ca fiecare membru al echipei mele din această sală, a echipei noastre din această sală și din județul Vâlcea. Un președinte cu bună credință. Pentru asta, îl rog pe bunul Dumnezeu să vă dăruiască cu sănătate, să mergeți în fața oamenilor cu inima deschisă, să acceptați și când vă ceartă, să-i ascultați pe oameni, așa cum facem noi aici la Vâlcea și cum încercăm noi, fiecare, la nivelul lui, să ne facem datoria. În ceea ce mă privește, Constantin Rădulescu, pentru cei care îmi poartă grija, nu am niciun gând de a prinde anvergură națională. Singurul meu gând este aici, acasă, în Vâlcea. Din punctul meu de vedere, cel mai frumos județ din România. Vă îmbrățișez pe toți și vă invit la Vâlcea pentru că știm să fim gazde bune. Vă doresc un an bun tuturor și să vină cu vești bune lunile viitoare și președintele pe care îl propunem noi să fie al tuturor românilor, un președinte cu bună credință.